Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Ăsta e primul meu videoclip pe acest canal. Suntem la pescuit, frații mei, pe o baltă privată. Uitați. Și dau aici frumos, că și mișcă la una. Hai un drill frumos acum. Senzorii am lăsat acolo jos, scaunul e acolo. Sărit acolo frumos, mare. Ce să fac, frate, vecini aici, chiar nici eu nu pot. Asta este. Uitați-o, lasă pe aia jos. Și cred că a prins colegul de acolo. Hai să mergem să vedem de rilul. Probabil că e caras. Am prins unde e frumos. La 120 de metri. Ce? Crap sau caras? E caras. Da. Bagă. Bravo, băieții. La buza stufului. La 120 de metri. Ia vezi. Se joacă la mic, bă, se joacă la mic. Uite mă, nașe, uite ce facem. Ia ce mi-a făcut ăla mic. A prins caras la kill, ești nebun. Eu n-am prins nimic. Pleacă, bă, de aici. Și nu uitați să vă abonați, Leila? Și să dați un like. Vezi că zici, astea tragi la asta. Bă, tragi. Lasă-le. Mi-a lăsat-o și mie pe asta, jos, nu am fost atent. Trage, Andreea. Ai luat? Și care vreți să veniți pe balta asta? Balta Tătar se numește, frații mei. În partea aia este de sport. Partea e crescătorie. E frumoasă balta. Avem un drill frumos aici cu șeful pescarilor. Să nu uitați să vă abonați la Fishing Head. O stați aici, nu? Da. Vezi să nu se ducă să fii pe mare la care să urcă. Hai, dă-i. Ridică-mă sus de... Dă-i mă, nu ridica! Vreau să nu-l preziți, să-l iei de bot. Doi. O, e frumos și ăsta. Uite, o dai prins, da? Da. Caliță? 1? Doi. Cum mă, n-am prins doi? Bă, primul și cu al doilea. Ăla așa mic. Frumos. Ia de 50 de pupă-l în bot, așa puțin. Bravo, moș. Frumos, caras la kilogram. Prezintă-mi și mie, te rog frumos aia. Uitați carasa aici, mânca vaci, nasul. Și nu uitați să vă abonați Ia da sânge, mânca vaci cu aile Fishing Hunting. Să nu să pui și canalul meu. Vedeți să nu scăpați. Dacă vreți să dați pe pontoane, dați, are pontoane. Peste tot. Frumos.
Avem un drill în direct acum, frații mei. Eu zic că am luat, dar... Să vedem. Te-ai simte ceva? Acum, na, s-a dus. A luat-o în gură. Ia încolo. Să mă fut pe norocul lui. O dau la deasă la pătrățică, frații mei. Andreu? Îți dea la ta de ultima. Pe bombă.